Însurătoare, comedie de Nicolae Vasilievici Gogol. Traducere și adaptare radiofonică de Sic Alexandrescu. Ivan Cuzmici Potcoliosin e funcționar într-o administrație publică cu gradul de consilier de curte. Ivan Cuzmici Potcoliosin e flăcău, dar un flăcău tomnatic. Tolănit pe divan în locuința sa cam neîngrijită, de burlac, Ivan Cuzmici pufăie din lulea și cugetă asupra avantajelor și neplăcerilor căsniciei, pentru că de câtva timp îl bate gândul să se însoare. Dacă stai să te gândești, oricum ai suți-o, până la urmă tot acolo ajungi. Trebuie să te însori. La drept vorbind, totul e gata. Iar pețitoarea întocește pragul de 3 luni. Mi-e și rușine, zău așa. Ei, Stepan? Da. Pețitoarea n-a dat pe aici? N-a dat neam. Și la croitor ai fost? Fost. Ei, și ce face? Lucrează la fracul meu? Lucrează. Ei, și lucru merge? De merge. A început la cheotori. Cum ce zici? Zic că a început la cheotori. Și nu te-a întrebat pentru ce trebuie boierului tău un frac nou? Nu m-a întrebat neam. Și-o fi spus așa, stăpânul tu are cumva de gând sensoare? N-a spus neam. Dar cred că mi-ai fi văzut și alte fracuri la el, nu? Nici vorbă că mai croiește și pentru alții, nu numai pentru mine. Da, erau destul de spânzurate. Dar nu cred să fie din postav așa de fin ca al meu. Da, al dumitale era din postav mai lucios. Cum ce zici? Zic că al dumitale o să fie mai lucios. Da, bine. Și nu te-a întrebat pentru ce își face stăpânul tău un frac din postav atât de fin? Neam. Poate că te-a întrebat. Nu cumva boierul tău are de gând sensoare? Nu m-a întrebat neam. Dar cred că i-ai spus ce grad am și care e slujba mea. Da, i-am spus. Bine, hai, pleacă de aici. După mine, fracul negru îți dă mai multă greutate. Fracurile alea spărăcite sunt pentru copiși, pentru funcționărași, pentru plevoșcă de-asta. Oamenii de un grad superior trebuie să știe să respecte, cum să spun, Daneică, ce mai încoace încolo? Un consilier de curte e cât un colonel, fără epoleți. Ei, Stepan, Da. vax ai cumpărat? Da. Și e bun, nu? Bun. Ai dat ghetele cu el? Da. Și a ieșit lustru? De ieșit a ieșit lustru, firește. Și negustorul, când ți-a pus cutia în mână, nu te-a întrebat de ce trebuie lui stăpân tu vax așa de prima? Neam. Nu ți-a zis? Nu cumva boierul tău are de gând sensoare? Nu mi-a zis neam. Bine, haide, pleacă de aici. Da. Ai zice că încălțămintea nu e cine știe ce. Cu toate astea, dacă nu e bine lucrată sau dacă nu-ți vine bine pe picior, lumea bună te vede cu alți ochi. Dar nenorocirea mai mare e să ai bătături. Orice îndur, numai bătături, nu. Ei, Stepan? Porunca. I-ai spus cizmarului că nu vreau să am bătături? Da, i-am spus. Și el ce-a răspuns? Ce-a zis? A zis că bine. Haide, pleacă de aici. Da, dracu să mă ia, dar a furisită treabă stensori. Bă, îți trebuie una, alta. Nu, să mă ia toți dracii. Nu e așa de ușor cum s-ar crede. Ei, Stepan? A sosit bătrâna. A sosit? Adu-mi coace, ce aștepți? Adu-mi coace. Da. Ce mai încoace încolo? Treabă grea. Bună ziua! Bună ziua, Fiocla Ivana! Ce mai faci? Ce mai dregi? Ia un scaun, stai jos și povestește. Cum stăm cu asta? Cum zici că o cheamă? Cu Melania asta a ta. Agafia Tihonovna. Da, adevărat, Agafia Tihonovna. Mă prind că iar o fi vreo fată de 40 de ani. Da, de unde? Ia-o numai de nevastă și o să mă blagoslovești în fiecare zi. Și Zestrea? Cum e cu Zestrea? Mai spune odată. Zestrea? O casă de piatră cu 2 caturi în mahalaua Moscovii și cu niște chirii de-ți lasă gura apă. Iar casa are adăugate 2 aripi, una numai de lemn și cealaltă așezată pe temelie de piatră. Fiecare aripă aduce câte 400 de ruble pe an. Da. Mai are și o grădină de zarzavat în cartierul Vâborg. Acum 3 ani un negustor a vrut să o închirieze și să puie numai varză. Un comersant cu scaunul la cap nu pune picătură de rachiu pe limbă. Și are 3 băieți. Pe 2 i-a însurat, de-al 3-lea spune că e prea tânăr. Să stea la prăvălie, zice, să mă ajute la negoț. Am îmbătrânit, zice, să se țină pe lângă mine, să-mi dea o mână de ajutor. Da, ea, ca persoană, cum e? O acadea, o bucățică de zahăr, albă și roză, crema fetelor, nu altceva.
O să le spui și la dușmani și la prieteni. Ce femeie, cum se cade Fiocla Ivanovna asta. Cât îi sunt de recunoscător. Da, numai că vezi tu, nu prea e de rangul meu. E fată de negustor de starea a treia, recunosc. Dar nici pe un general nu l-ar face de râs. De negustor nici nu vrea să audă. Mămărit cu oricine, zice. Iau și pe un neisprăvit. Numai să fie nobil. Ce mai? E plină de simțiri delicante. O, duminica să o vezi dumneatale când își pune rochea de mătasă. E un foșne de fuste de parcă ar trece o prințesă. Ți-am pus întrebarea asta fiindcă tu mă înțelegi, sunt ditai consilier de curte. Așa că nu-i așa... Înțeleg, firește că înțeleg. Dar știi că i-a mai propus eu un consilier de curte, dar l-a refuzat. Nu i-a plăcut. Și afară de asta nu mai ai nimic? Ce-ți mai trebuie altceva? Ceva mai bun n-ai să găsești. Lână, prima calitate. Bine, măicuță, bine, o să ne mai gândim. Mai de pe aici, poimâine. Eu o să stau tolănit ca astăzi și tu o să-mi povestești. Nu, puiule, sunt 3 luni de când tot viu pe la tine de florile mărului. Stai așa înfășurat în halat și tragi din lulea. Dar ce crezi tu, că te însori așa cum îi spune lui Ștepan, adun cizmele și gata? Ți le tragi și ieși în târg? Trebuie să te gândești, să privești lucrurile pe toate părțile. N-ai decât? Vrei să privești? Vino și te uită. Marfa de-aia e marfă, să te uiți la ea. Îmbracă-te și hai. Chiar acum s-a cam înorat. N-a pus să ieși în ulițe și te pomenești că toarnă cu găleata. Treaba ta dacă nu vrei să vii. Numai vezi că ți-au și ieșit ghiocei pe la tâmple și în curând numai de însurătoare nu-ți mai fi bun. Crezi că n-am mai văzut noi consilieri de curte? Găsim noi niște prentedenți de nu o să se mai uite nimeni la tine. Vorbești prostii. Unde vezi tu ghiocei? De unde ai scos-o ca în pere albi? Cum să n-ai pere albi? Păi de ce trăiește omul? Să ajungă la pere albi. Ia uită-te la el. Aia nu-i place, aia alta are cusur. Află atunci că țineam deoparte pentru orice întâmplare un capitan căruia tu nu-i vii nici până la umăr. Are un glas ca de trompetă și face serviciu la antilerie. Palavre. Ia să văd de unde ești cornit tu, că mi-au ieșit ghiocei. Ei, Stepan, adu-mi oglinda. Adică nu lasă că o iau singur. Auzi, mea-ta, păr alb, găsiți argâlcile. Te găsească pe tine. Potcoliose, unde ești? Ah, firai să fii baborniță, ce învârtești pe aici? Ia fă bine și spune, te rog, cine dracu te-a pus să mă însori? Și ce e dacă te-ai însurat? Nu ți-ai făcut decât datoria de creștin. Datoria? Da. Mare procopseală o nevastă, mai bine îmi rupeam un picior. Ai uitat cum te țineai de capul meu. Însoară-mă, mătușică dragă, că pătuiește-mă și pe mine. Altceva nu mai știi ce să spun. Coropișniță bătrână. Dar ia spune-mi, ce cauți aici? Nu cumva și Potcolios n-ar avea de gând să... Și de ce n-ar avea? Ai, fugi și mie să nu-mi sufle nicio vorbă. Animalul, ce om, ce măgar. Auzi, dumneata, pe furiș... Unde-a ea pere alb? Buf! O nebunule, ce te-a apucat? Ce, nu ți-e bine? Ce dobitocie? Mai speriat de nu pot să-mi vin în fire, pe cuvântul meu. Nu face nimic, am glumit. Da, ai niște glume halal. În loc să mă supăr eu, tot tu faci pe supăratul? Te ascunzi tu de mine, vechiul tău prieten. Te-am prins, vrei să te însori? Vorbești prostii, nici prin gând nu-mi trece. Uite dovada vie, babornița. Nu știm noi ce înseamnă pupăza asta? Și ce dacă te însori? Unde e răul? Curaj, dă-i drumul, mă ocup eu de tot. Fiocla Ivanovna, spune-mi numai de cine e vorba, unde ai găsit-o și celelalte. E fată de nobil, de funcționar, negustoreasă, cum o cheamă? Agafia Tihonovna. Agafia Tihonovna, Branda Hristof? Da, de unde? Nici pomeneală, cu Perdeaghin. Din strada 6 Dughene? Feritea Sfântul mai aproape, pe ulița Săpunarilor. Da, ulița Săpunarilor. Cum treci de prăvăria aia mare, o casă de lemn? Nu, frate, dincolo de berărie. Da. După berărie? Nu înțeleg, mai zăpăcire tot. Cum intri pe ulița Astrâmtă, dai de o gheretă, treci de ea și o iei la stânga. Atunci ai drept în față o casă de lemn. Acolo stă croitoreasa care trăia cu un secretar de la senat. Nu intri la croitoreasă, treci de ea și imediat după vezi o altă casă de piatră. Asta e chiar casa în care locuiește fata, Agafia Tihonovna, logotnica noastră. Foarte bine, am înțeles, bravo, treaba e ca și făcută. Tu poți să te duci cu Odoroacu, nu mai avem nevoie de tine, șterge-o. Ce face? Vrei să-i pețești tu? Să faci tu pe pețitoare? Da, eu care mă vezi. Tu să nu-ți mai vârnați în treaba asta. Ia uite-ne
brăzatu, ce asta e treabă de bărbat? Vezi dale tale, atât. Hai, nu-ți mai răci gura de pomană, să-și cunoască fiecare lungul nasului. Care-te? Auzi, nerușinare, să iei omului bucățica de la gură, păgânul dracului. Cui să-i dea prin gând, că n-aș fi scos o vorbă, firea al dracului. Și acum, iubitule, să nu mai pierde nicio clipă. Haide. Stai că nu m-am hotărât încă. Mă gândeam doar că poate. La alții cu vorbe de astea. De ce să-ți fie rușine? Te însori eu de nici n-apuci de veste. Mergem chiar acum la fată și ai să vezi cât ai bate din palme, gata. Cum? Să plecăm chiar acum? Dar ce te împiedică? Judecă și tu. Ce folos ai că stai așa neînsurat? Uite-te în jurul tău, în odaia asta. Ce vezi tu bun aici? Colo o cizmă murdară, dincolo un lighean, pe masă scrum de tutun. Iar tu strezi viața dormitând. Stai și cași toată ziua. N-am ce să zic, rânduială la mine nu prea e. Aici ai dreptate. Dar când vei avea o nevastă, o să te miri singur de cum o să arăți și tu și casa ta. Colea o să fie o canapea, pe canapea un cățeluș, un canar în colivie, o broderie începută. Ia închipuiește-ți numai, tu stai frumos pe canapea și lângă tine vine și se ghemuiește o femeiușcă dulce, dulce să o mănânci. Și ia cu mânuța ei. Când te gândești ce mânușițe au afurisitele, zi așa. Parcă numai mânușițe au, numai dracu știe ce au și ce nu au. Uite, cu tine poți să vorbesc deschis. Mi-ar plăcea grozav să am la îndemână o mititică frumușită, știi? Așa e că ai vrea? Ți s-a deschis pofta, nu? Tu n-ai nimic de făcut. Masa de nuntă și toate bazaconele astea lasă-le în grija mea, eu mă ocup. Dar uite ce, la mai puțin de 12 sticle de șampanie, dragul meu, nici să nu te gândești. Madera, da, și de asta o să ne trebuie măcar o jumătate de duzină de sticle. Vinderin, nu, dă-l dracului de vinderin. Pentru masă m-am și gândit. Știu eu un bucătar de la curte. Mai domol, vorbești de parcă am fi și ajuns la nuntă. De ce nu? Ce rost are să o mai lungim? Singur ai spus că ești de acord. Nu, n-am spus. Sunt și... Nu sunt chiar asta e bună. Băi, adineauri, ai spus cu gura ta că ți-ar plăcea să... N-am spus decât că n-ar fi rău. Mai mult n-am Ia spus. te rog, acum o întorci, după ce am pus totul la punct. Nu-ți place ție viața de familie, căsnicia, nu-ți place? Spune. Ba, de plăcut îmi place. Atunci ce te oprește? Nu mă oprește nimic, numai că... Ce? Spune? Cam ce? nu știu cum. Ce? Se trăiește o viață întreagă neînsurat și așa, dintr-o dată, să te însuri. Destul, gata, isprăvește. Nu ți-e rușine să o tot sucești atâta? Am să-ți vorbesc ca un părinte copilului său. Ce ești tu până în clipa de față? Un nimic, un pârlit, un zero, dacă e să vorbim cinstit. Ia o oglindă și te uită. Ce ai să vezi? O mutră de tâmpit. Ce? Cum? Și în loc de asta, ia închipuiește-ți în jurul tău o droaie de broscoi drăgălași. Și nu acolo 2 sau 3, cel puțin 6. Și toți semănând cu tine ca 2 picături de apă. Leiți mutra ta. Acum ești tu singur cuc, un consilier de curte, șef arhivar. Cine te știe? Atunci însă o să ai pe lângă tine, ia gândește-te, o ciurdă de arhivari de toate mărimile, ștrengari și ștrengării. Și unul din haimanalele astea mici o să întindă mânuțele și o să te apuci de favorite. Iar tu, în schimb, o să latri ca un cățel. Hau! Spune-mi, te rog, ce poate fi mai înălțător? Bine, dar haimanalele astea o să crească mari, o să-mi spargă tot, o să-mi zăpăcească hârtiile. Haimanale, vorba e că o să semene leit cu tine. Asta așa e, îl luam ar toți dracii, au să-mi semene. Are haz treaba asta. Sigur că are haz, așa că să mergem. Să mergem dacă n-avem încotro. Stepan, vino de-l îmbracă peste părul tău. Parcă n-ar fi rău să-mi pui o vestă albă. Pune de care o fie tot una. Blestemata asta de spălătoreasă scropește gurile atât de prost că se ține toată ziua de hârjoneală în loc să stea să calce. Hai, omule, grăbește-te, abia te miști. Gata, sunt numai decât. Numai fracul să mi-l pun și-s gata. Știi ce, dragul meu? Să spun ceva. Du-te tu singur. Ce-ți vine, ai nebunit? Care din noi doi se însoară? Eu sau tu? Azi n-am chef să ies din casă, serios. Mâine poate. Mai degrabă mâine. Ce, nu ești în toate mințile? Ți-a sărit vreo doagă? Auzi acolo ce zevzec, ce nătăfleață. Te-ai gătit, te-ai dichisit și așa dintr-o dată... Ticălosule! De ce? Puși la că nu știu cum să-ți mai zic. De ce mă înjuri? Ce ți-am făcut? Un topitoc, un idiot fără margini, un tâmpit și nimic mai mult. Oricât ai fi tu de arhivar. Eu pentru ce umblu? Pentru binele tău. O să sufle altul chilipirul de la nas, puiule, și o să dai din buze. Iar tu, burlac bătrân și ruginit, ai tolănit. Ești o babă, asta ești. Mai rău decât o babă. Mulțumesc, ești drăguț. Ce, ți-ai pierdut mințile? Cu sluga asta de față îmi spui astfel de vorbe? Puteai să aștepți altă ocazie. Mai ocazie că asta se poate? Ce? Spune și tu. Ce? Își pierde omul cumpătul. Cum să nu te ocărăsc? Ca
orice om cum se cade, te hotărăști să te însori și așa, din senin, te întorci pe partea elaltă. Bine, bine, merg, numai să nu mai țipi, să nu te mai aud. Așa da, nici nu avem altceva mai bun de făcut decât să mergem. Da, Adu-i pălăria și haina, repede. Ce om suțit, așa pe nepusă masă încep să înjur, hodorong-turong, cu o ploaie de ocări, fără nicio pricină. Bine, nu mai scot o vorbă. Bine, sunt gata. Hai să mergem. Agafia Tihonovna, fiica răposatului Tihon Pantelimonovici, bogat negustor de starea a treia, așteaptă cu nădejde rezultatul demersurilor pe care le face în folosul ei iscusita pețitoare Fiocla Ivanovna. Între timp își dă în cărți ca să afle cu un moment mai devreme dacă Fiocla va izbuti să-i găsească un pretendent nobil și fără cusur, așa cum i-a făgăduit. Mătușa ei, Arina Pantelimonovna, o asistă în această iscodire a viitorului. Drum și iar drum, mătușică. Îmi ține calea un crai de tovă. Pică cu dragoste. Se ridică cu mult interes și un crai de verde. Însă dama asta pune piedici. Cine crezi tu că poate să fie craiul de verde? Nu-mi dă în gând. Da, eu știu. Cine? Un negustor de postaf, om bun, Alexei Dimitrievici Starikov. Nu poate să fie el. Ți-o spun cu siguranță, pun rămășa pe ce vrei dumneata că nu e el. Să nu zici nu, Agafia Tihonovna. Cine altul poate să fie craiul de verde dacă nu el, care are părul atât de blond? Nu, mătușică. Craiul ăsta de verde de aici e un nobil. Cum o să fie un negustor crai de verde? N-ai vorbit tu așa dacă ar mai trăi tatăl tău, răposatul Tihon Pantelimonovici. Mi-aduc aminte cum izbea cu palma masă și striga. Eu scuip, zicea, pe cine se rușinează că e negustor. Eu pe fata mea n-o dau, zicea, nici după un colonel. Și nici pe fiul meu, zicea, nu-l fac funcționar. Cum adică, zicea, negustorul nu slujește împăratul ca oricare altul? Și omora masa în pumn, că avea o labă cât găleata. Iar dacă vrei să știi adevărul, pe maică-ta o znopea în bătăi. Să nu fi fost el, ar fi trăit și azi biata răposată. Și tu vrei să mă mărit cu o răutate de om ca ăsta? Pentru nimic în lume n-am să iau un negustor. Bine, dar Alexei Dimitrievici e altfel de om. Nu vreau, nu-mi trebuie, nu-l vreau. Are barbă și când o mâncă o să-i pice sosul în barbă. Nu-l vreau. Dar unde-i să găsești unul să fie și nobil și om de treabă? O să-mi găsească Fiocla Ivanovna pe cineva. Așa mi-a promis că îmi găsește ea unul fără cusur. Fiocla e o mincinoasă, fetițo, o mincinoasă. E greu păcat să bântești Arina Pantelimonovna, mare păcat. Fiocla Ivanovna, hai, dă-i drumul, spune, vorbește, l-ai găsit? L-am, dar lasă-mă întâi să răsuflu, să-mi viu în fire. Am bătut pentru tine pe la toate ușile, am răscolit canțilariile, ministerele, cazărmile. Dacă ai ști, măiculiță, Doamne, abia am scăpat nebătută. Să nu mă miști de aici. Oașca aia bătrână care i-a însurat pe Aldea Fiorom, și ea s-a legat de mine. Aha, zice și așa și pe dincolo. Vrei să-mi iei bucățica de la gură? Mărginește de la mahalaua ta. Poți să te superi până n-ai mai putea. Eu, ca să mulțumesc clienta, sunt în stare de orice. Așa i-am spus. Dar ce mai pețitor ți-am găsit? Nici eu nu mai știu de unde i-am scos, drăguță. Pe scurt, lumea a fost și o să mai fie. Dar ca din dați, ca ăștia, n-au mai fost și n-o să mai fie. Vreau câțiva ori să se prezinte chiar azi. De-aia am venit să spun. Vai, chiar astăzi sufletelule mor de frică. Nu te teme, măiculiță, vin, se uită și atâta tot. Nu o să te mănânce, te uiți și tu la ei. Dacă nu-ți plac, se duc și gata. Sper că ne-ai adus ceva bun. Cât sunt? Mulți? Cam o jumătate de duzină. Să ai de unde să alegi. Și sunt nobili? Toți marfa mai prima, nobil cum nu se mai află. Asortiment. Ce fel de oameni? Categoria întâia, foarte bun. Toți frumoși, drăgălași, scoși ca din cutie. Cel dintâi, Baltazarovici Jevachin. E foarte bun. A făcut armata la vapoare. E tocmai ce-ți trebuie ție. Vreau o logodnică plinuță. Pe slăbănoage n-are ochi să le vază. Foarte bine. După el vine Ivan Pavlovici, funcționar la canțilarie. Un om arătos, persoană impozantă. Când a strigat odată la mine, n-am cântat mie versi uscate că fata e așa și pe dincolo. Mie să-mi spui pe șleau cât are, mișcător și nemișcător.
Atât și atât, tătucă, am răspuns. Minți, cățea turbată! Ăsta mi-am zis eu, ăsta e un cineva. Și încolo pe cine mai e? Mai am pe Nicanor Ivanovici Anuchkin, un om foarte delicat. Niște buze mămucă fragă, nu altceva. Foarte bun. Mi-ar trebui, zicea, o logodnică drăguță, bine crescută și care să știe franțuzește. Să-l vezi, știi, așa, micuț, puțin tel, cu niște picioare subțirele, scobitor, mămucă. Nu, mulțumesc, subțirei ăștia nu sunt pentru mine. Ce să mă atragă la ei? Dacă ți să fie mai gros, rămâi la Ivan Pavlovici, abia dacă încape pe ușa asta. Bun de tot. Și ce vârstă are? E încă tânăr, vreo 50 de ani. Dar nici nu crezi să aibă 50. Și numele? Numele? Ivan Pavlovici Jumară. Așa-l cheamă? Da. Ce nume? Nu te gândești, dragă Fiocla, dacă îl iau de bărbat o să mă cheme Agafia Tihonovna Jumară. Și vai, dar se poate una ca asta? Ei, drăguță, sunt în Rusia nume și mai de ochiate. Dacă la ăsta nu-ți place numele, ia-l pe Baltazar Baltazarovici. E un preintendent de soi. Ce fel de păr are? Păr frumos. Și nasul? Nas frumos și pus la locul lui. Ăsta e numărul 1. Foarte bun. Numai că, ți-o spun să o știi, n-are în toată casa decât o lulea. Nimic mai mult, nici o mobilă. Și pe cine mai ai? Pe Achim Stepanovici Panteleiev. Funcționar, consilier onorar. Se bâlbâie un pic, dar în schimb e foarte modest. Ei, dai într-una, funcționar, altceva nu mai știi. Mai bine spune-ne dacă nu bea. De băut, bea, nu pot să zic, bea. Dar ce vă pasă din moment ce e consilier onorar? Și în afară de asta, e blând ca mătase. Nu, un bețiv nu vreau. Cum crezi, mămucă? La urma urmii, ce are face că bea și el câteodată peste măsură? Nu umblă bea toată săptămâna. Sunt și zile când nu bea. Și mai e cineva? Mai e unul, dar nu e grozav. Nu e nimic de el. Cei dintâi, ăia sunt crema. Or fi, bine. Dar spune cine e? Nu vreau nici să mai pomenesc de el. E consilier de curte și decorat. Până să-l urnești de pe divan, vai de lume. Și peste putință să-l faci să iasă din casă. Și cine mai e? Nu sunt decât 5, vorbeai de 6. Nu ți ajunge, vezi că le-ai prins gustul? Adineauri te-ai speriat când ai auzit de 6. Dar ce nevoie avem noi de nobili ăștia ai tăi? Toți la un loc nu fac cât un singur negustor. Aici nu sunt de părerea ta, Arina Panteleimonovna. Un logodnic nobil e oricum mai respectabil. Ce nevoie avem noi de respectul ăsta? Uite-te de pildă la Alexei Dimitrievici, când își pune căciula de zibelină și trece cu Sania. Da, când îi iese înainte un nobil cu ipoles pe umăr și strigă la el: dă-te la o parte, negustor de piei de cloșcă. Sau când îi spune: ia scoate, bă, necioplitule, niște catifea de prima calitate. Iar negustorul răspunde: binevoiește și te uită, tătucă. Și numai ce l-auzi pe nobil: descopere scăfârlia, măjicule. Iar negustorul, dacă nu vrea, nu-i dă niciun petec de postaf și nobilul rămâne cu buza umflată și cu fundul gol. Iar nobilul îl taie în bucățele pe domnul negustor. Iar negustorul se duce și dă plângere la poliție. Iar nobilul la senator. Iar negustorul la guvernor. Iar nobilul... Zic că n-are unde să se mai ducă Fiocla. Guvernorul e mai sus decât senatorul. Ești nesuferită cu nobilii ăștia ai tăi. Mi se pare că a sunat. Doamne, doamne, să știi că ei sunt. Care e? Careva din pretendenți. Vai, Dumnezeu, au venit cerul. Au venit de noi. Nici măcar n-am făcut-o de aia. Și fața de masă. Uite ce bătață. Duniașca. Scoate iute o față de masă curată. Și pe ce mă fac? Sunt doar în cămașă. Treci și te îmbracă, mămucă. Duniașca, dă fuca, deschide și spune așa: dumnealor vin numai decât. Dumnealor vin numai decât. Necălcată, mătușică. Îndură-te de noi. Vai de mine, de ce nu deschide nimeni zorro? Agafia Tihonovna, grăbește-te, mămucă. Vai de mine, e tot la ușă. Poftește-l aici și roagă-l să aștepte. Cucoanele sunt acasă? Sunt, cum să nu fie? Poftiți înăuntru. Vai, ce burtos e! Vine, gata, intră! Ia-la, dragă, Așteptați aici. Bine, aștept. Dar zănași de prea mult.
Am fugit de la birou pentru un minut. Generalul ar putea să întrebe, unde e funcționarul ăsta? S-a dus să vadă o logodnică. Lasă că-i dau eu lui logodnică. Mă rog, ia să revizuim puțin inventarul. Una casă de piatră cu 2 caturi este. 2 aripi adăugite, una pe temelie de piatră, alta de lemn este. Dar aripa de lemn nu face 2 parale. Una trăsurică, una sanie împodobită cu valtreapuri, cu un burduf mare și unul mai mic. Cine știe dacă toate astea nu sunt bune de pus pe foc. Deocamdată bătrâna zice că sunt de prima calitate. Mă rog, să nu căutăm nod în papură de la început. 2 duzini de linguri de argint. Într-o căsnicie e nevoie de linguri de argint, se înțelege. 2 blănuri de vulpe. 2 plăpumi mari de puf și 2 mici, 6 rochi de mătase și 6 de indian, 2 camizoale, 2... Nu interesează. Rufărie, prosoape, asta o privește. În orice caz, totul trebuie verificat pe teren. Sunt acasă cocoanele? Sunt. Așteptați aici. Acum vin și dumnealor. Am onoarea... Respectele mele. Cred că nu mă înșel și că am cinstea să vorbesc cu tăticul încântătoarei proprietari acestei case. Nu, domnule, niciun tătic. Eu încă n-am copii. Atunci, iertați-mă, cer scuze. Mutra individului ăsta mi se pare cam suspectă. Teamă mie că a venit tot pentru ce am venit și eu. Aveți desigur treburi cu stăpâna casei. N-aș putea să spun chiar că am intrat așa, în plimbare. Minte, ticălăsul, a venit să se însoare. Sunt acasă? Sunt. Fetițo, dragă, fetițo, fii bună, te rog, și scutură-mă puțin. Uite ce praf am strâns pe mine de pe străzile astea. Ia te rog și fulgul ăsta. Da. Așa, mulțumesc, drăguță, mulțumesc. Ia mai uite-te nițel. Parcă atârnă un fir de păianjen, nu? Dar pe pulpanele fracului n-am nimic? Da, mulțumesc, drăguță. Mi se pare că mai e ceva în partea asta. Am onoarea. Postavul ăsta, așa cum se și vede, e postav englezesc. Și ce trainic e! L-am cumpărat în 1795, când escadra noastră era în Sicilia. Eram atunci doar sublocotenent și l-am dat să-mi facă o uniformă. În 1801, sub împăratul Pavel, m-a avansat locotenent. Postavul era mai nou ca la început. În 1814 am luat parte la o expediție în jurul lumii și postavul abia dacă se tocise puțin pe la tivituri. În 1815 m-a pus în poziție de retragere și am dat să mi-l întoarcă. Și așa întors îl port de 10 ani și uite-l, e ca nou. Mulțumesc, fetiță, mulțumesc, frumoasă între frumoase. Aș îndrăzni să vă pun o întrebare. Trebuie să fie o țară foarte frumoasă, Sicilia, nu? Măreață, o țară de basm. Ce munți, ce copaci, ce rodieri pitici și unde te uiți, ce italieni, ce micuțe ca niște boboși de trandafiri. Alt gând n-ai decât să le săruți pe toate. Dar sunt bine crescute? Mai bine nici că se poate. Contese! Uneori pe stradă mă întâlneam cu aceste micuțe frumuseți oacheșe și mă înțelegi, firește, cine nu știe ce înseamnă un ofițer rus. Epoleții colea, broderii de fir de aur. În Italia nu există casă fără balcon, iar acoperișurile sunt drepte, netede. Da, ca podeaua asta. Ridici ochii și pe cine vezi stând la balcon? Un boboc de trandafir. Ce mai? Să te linși pe buze. Îngăduiți-mi să vă mai pun o întrebare. Ce limbă se vorbește în Sicilia? Firește că toată lumea vorbește franțuzește. Dar fetele de măritat știu toate franțuzește, fără excepție? Toate, fără nicio excepție. Poate că nu o să mă credeți ce vă spun. Vreme de 34 de zile cât am stat acolo, pe una n-am auzit-o un singur cuvânt în rusește. Chiar niciun cuvânt? Niciunul. Și când spun asta nu mă refer numai la nobilii lor sau la alți signori, adică cum s-ar zice la ofițerii lor. Să luăm de pildă pe un țăran sau pe cel din urmă hamal și să-i spunem: amice, dăm puțină pâine. Nu te înțelege, da, pe cuvântul meu. Dar dacă îi spui în franțuzește: date-ci del pane sau portate vino, pricepe numai decât.
Ați vorbit adineauri de un țăran. Ei bine, țăranul, cum e prin părțile alea? E la fel cu mujicul nostru rus, lat în spate și plugar vrednic? Asta n-aș putea să vă spun. N-am observat dacă pe acolo se ară pământul sau nu. Întrucât privește însă tabacul, tutunul de prizat, pot să vă raportez nu numai că îl trag pe nas, dar îl și mestec între dinți. Da. Unde te uiți, numai apă. Și peste tot gondole. Și câte o italiancă din astea mititele stă în gondolă. Un boboc de trandafire. În același timp cu noi erau în Sicilia și ofițeri englezi. Și ei sunt tot oameni, aproape ca noi, pe scurt marinari. La început, lucru ciudat, nu ne înțelegeam deloc. Dar după ce am făcut cunoștință, am început să ne înțelegem. Ne arătam o sticlă și un pahar și pricepeam numai decât că era vorba de băutură. Dacă puneam mâna, uite așa, la gură și făceam... Ne lămuream îndată că vrem să fumăm. În fond, după cum vedeți, engleza e o limbă foarte ușoară. Marinarii noștri, numai după 3 zile, se făceau înțeleși. Și chiar și ei înțelegeau câte ceva. E o mare bucurie că am putut cunoaște un om care a văzut atâtea și atâtea. V-aș putea întreba cu cine am onoarea să vorbesc? Jevachin, locotenente marin în retragere. Îngăduiți-mi la rândul meu să vă întreb, cu cine am avut plăcerea să mă întrețin? Funcționarul de cancelarie Ivan Pavlovici Jumară. Da, și eu am luat o gustărică, puține scrumbie și o franzeluță. Cred că nu m-ați înțeles bine. Jumară este numele meu. Mă iertați, sunt cam tare de ureche. Credeam că ați binevoit să spuneți că ați mâncat niște jumări. Nu, din păcate n-am ce face. Am vrut să cer domnului general să-mi dea voie să mă cheme Jumarian, dar s-au opus părinții. Da, sunt nume de-astea curioase. La noi, în escadra a 3-a, erau ofițeri și mateloți cu niște nume. Cucui, Nădușeală, Zeamă lungă. Pe un sublocotenent îl chema Purcel. Striga la el capitanul: ia vină un coa Purcel. Și adăuga că mi s-a făcut foame. Bună ziua, sufletelule, cum merge? Mulțumesc, tătucă, bine, slavă Domnului. Îl chema capitanul Purcel. Sunt acasă? Babornița. Atât să ținte bine în cap, curaj și nimic mai mult. Da, curaj. Ce de lume, drace, ce-o fi asta? Să fie tot pretendenți? Unde ai găsit pe toți cloncanii ăștia, baborniță? Unde vezi tu cloncan? Sunt numai oameni de ispravă. Mulți poftiți cam jerperiți. Râde dracu de porumbe negre. Mai bine uită-te la tine, capră răioasă cu coada în sus. Și în ciurda asta ta sunt numai de-aia grași. Buzunarele pline de vânt, nu? Dar ia ce-o fi făcând de nu mai apare? Sunt sigur că ușa asta dă-n odaia ei de culcare. Stai, nerușinatule, ți s-a spus că se îmbracă. Ei și ce dacă se îmbracă? Nu fac nimic, mă uit și eu puțin pe gaura cheii. Dați-mi voie să-mi potolesc și eu curiozitatea. Îngăduiți-mi să mă uit și eu numai un pic cu coada ochiului. Degeaba, domnule, că nu se vede nimic. E ceva alb, dar nu poți să-ți dai seama ce-i. Ori o femeie, ori o pernă. O pernă. Vine. O pernă. Care este motivul care v-a îndemnat să mă fericiți cu vizita dumneavoastră? Am aflat din ziare că doriți să furnizați niște lemne și subsemnatul fiind funcționar într-o administrație de stat, am venit să aflu ce fel de lemne veți putea livra, ce cantitate și la ce dată anume. Deși nu avem intenția să furnizăm nimic, sunt încântată că ați venit. Care-i numele dumneavoastră? Asesor de colegiu Ivan Pavlovici Jumară. Luați loc, vă rog. Să rămână mulțumit. Îngăduiți-mi de asemenea și în ce vă privește. Și eu am citit în ziar un aviz referitor la nu știu ce. Atunci mi-am zis, de ce nu m-aș prezenta și eu? Vremea mi s-a părut delicioasă, iarba crește pretutindeni. Care-i numele dumneavoastră? Locotenent de marină în retragere Baltazar Baltazarovici Jevachin. A mai fost un Jevachin, dar ăla a ieșit la pensie înaintea mea. Vă rog să luați loc. Vă mulțumesc. Dar dumneavoastră, aș putea să știu cu ce prilej? Prilej de vecinătate, aflându-mă la câțiva pași de casa dumneavoastră. Dumneavoastră locuiți în casa precupeții Tulobova, Nu. peste drum de noi. Nu, în partea cealaltă a orașului, dar am de gând să mă mut în cartierul acesta. Binevoiți, vă rog să dați loc. Da, vă mulțumesc. Îmi este îngăduit să știu... Cum, nu mă mai cunoașteți? Nici dumneavoastră, domnișoară? Am impresia că nu v-am mai văzut niciodată. Aduceți-vă bine aminte, trebuie să mă fi văzut undeva. Să vă spun drept zău că nu știu. Poate la Miriu Cichine.
chiar la ei, vedeți? Ați auzit ce a pățit fata lor? Da, știu, s-a măritat. Nu, asta n-ar fi chiar o nenorocire. Și-a rupt piciorul. Vai, cât a Vai, suferit vai, sărăcuța. vai. Se întorcea acasă seara târziu, cu trăsura. Vizitiul era beat și-a răsturnat. Da, aflasem eu că a pățit ceva, sau că și-a rupt piciorul, sau că s-a măritat. Și care este numele dumneavoastră? Ilia Fomici Coțcariu. Suntem și puțin rude. Nevastă mea numai asta îmi spune toată ziua. Dați-mi voie să vă prezint prietenul meu Potcoliosin, Ivan Cosmici, consilier de curte, șef de divizie. El a pus pe roate întreg departamentul. El face totul în minister. Directorul e așa, numai de formă. Ivan Cosmici Potcoliosin rezolvă toate afacerile. Foarte bine. Dar vă rog să stați. Luați loc. Duniașca, ia vezi cine sună. E Alexei Dimitrievici Starikov. Un negustor. Ziua bună, Arina Panteleimonova, bătrânico! Gurile rele spuneau azi dimineață prin târg că ai avea niște lână de vânzare. Aici nu e tarabă. Da? Nu știam. Am căzut ca musca în lapte. Sau afacerea o fi și încheiată? Îți fi bătut și palma și a mai rămas doar să beți aldămașul. Nu e nimic, nu te supăra. Lână de vânzare nu avem, dar suntem mulțumite să te vedem la noi. Fii bun și ia loc. Azi e o vreme atât de sucită. De dimineață ziceai că o să plouă și când colo n-a plouat. Iar acum e ca după ploaie. Da, e o vreme așa de... Când e senin, când se întunecă iar, apoi parcă se luminează a ploaie. E foarte neplăcut. În Sicilia, doamnă, unde ne aflam noi cu escadra, eram spre primăvară, ieșeai din casă pe soare și așa deodată venea o ploicică. Dar știi, dacă te uitai bine, era ploaie adevărată. Da? Serios că da. Și chiar ploua. Cel mai neplăcut e să fii singur pe o vreme ca asta. Omul însurat e cu totul altceva. Nu-i se urăște niciodată. Dar când ești burlac, ce să vă spun, e așa... Moarte curată. Bine zici. E o adevărată tortură, numai încă pe vorbă. Îți blestem zilele. Domnișoară, dacă v-ar fi dat să vă alegeți singură un adorator, n-ați voi să-mi spuneți care ar fi gustul dumneavoastră. Mai precis, îngăduiți-mi să aflu din ce ramură administrativă ați socotit că e mai potrivit să vă alegeți soțul. Ați dori poate să aveți un soț, domnișoară, un om care a înfruntat zbuciumul valurilor marine? Nu cred. Mai degrabă, după părerea mea, soțul cel mai bun e omul în stare să conducă singur un departament întreg. De ce atâta îngânfare? Găsiți că este potrivit să priviți de sus pe un om care, deși a servit în infanterie, știe să pui în adevărata valoare bunele purtări din societatea înaltă. Domnișoară, dumneavoastră hotărâți. Răspunde Agafia Tihonovna, spune-le ceva, puișor. Prin urmare, ce spuneți, frumoasa mea? Care e părerea dumitale, Agafia Tihonovna? Spune și tu ceva, scoate o vorbă. Zi măcar mulțumesc sau cu deosebită plăcere. Nu e frumos să stai așa ca muta. Mi-e rușine, Fiocla, mor de rușine. Îmi vine să fug. Nu? Pe cuvântul meu, dacă nu plec. Mătușică, rămâi dumneata în locul meu. Să nu faci una ca asta, să nu ne faci rușine. Asta nu pleca, ajungi de poveste de râsul lumii ce o să creadă despre tine. Nu, plec. Nu, plec, zău că plec. Nu mai stau. Agafia Tihonovna. Asta e nemaipomenit. N-au dispărut toate. Ce poate să însemne figura asta? Trebuie să se fi întâmplat ceva. Vreun secret de toaletă feminină, ceva de aranjat, de prins în ace, vreo cămășuță care a alunecat și... Ce s-a întâmplat? Ce a fost? Nimic, absolut nimic. Ce-ai fi vrut tu să pățească? Dar de ce a plecat atunci? Ați speriat fata și a plecat. Vă rog să scuzați și vă poftește pe toți să veniți astă seară la un pahar de ceai. Poftim, pahar de ceai. De-aia nu-mi plac mie întrevederile astea. Totdeauna se ivesc complicații. Azi e cu neputință. Veniți mai bine mâine. Sau poftiți poimâine la o ceașcă de ceai. Ducă-se la toți, dracii. Eu unul n-am timp de pierdut. Eu sunt un om ocupat. Ce zici, Potcoliosin? Nu e de lepădat mica proprietărea sa, e? Da, nu e de lepădat. E frumoasă, stăpâna Casi, foarte frumoasă. Ăsta s-a amorezat. Dracu să-l o să ne încurce rău dobitocul, să vedeți. Nu e frumoasă. Are nasul prea lung. Nu mi s-a părut, din contra. E mic și scump, ca un boboc de trandafir. Sunt în totul de părerea dumitale. Adică nu, să nu mă înșel. Am o grijă mare. Mă întreb dacă știe franțuzește. Îmi permiteți să vă întreb, de ce n-ați încercat să-i vorbiți franțuzește? Poate că știe. Dar nu știu eu.
Păi dacă dumneata nu știi franțuzește, ce nevoie ai să știe ea? Pentru femeie e cu totul altceva. Femeia trebuie neapărat să știe franțuzește. Să-i lăsăm pe ceilalți să lămurească chestia asta. Eu mă duc să inspectez casa și cele 2 aripi. Și dacă lucrurile stau bine, astă seară închei, nu mai am nevoie de nimic. Pretendenții ăștia neisprăviți nu sunt deloc periculoși. Dacă am trage câte o pipă, avem aceeași direcție? În ce parte locuiți, dacă mi-e permis să vă întreb? Eu stau în Peschi, ulița Petrovska. Ar fi un ocol prea mare. Eu stau în Vasile Ostrov, pe linia 18. Mă rog, nu face nimic, vă însoțesc. Cu nasul cam pe sus ăștia. Să fie urcat croafa în copac. Las că te dai tu jos, Agafia Tihonovna, ne mai întâlnim noi. Cu plecăciune, domnilor. Plecăciune. Și noi? Ce mai așteptăm? Acum spune drept, are sau n-are fata pe vinoncoaie? Uite, am să spun de-a drept. Nu-l are. Alta cum? Dar ce te-a găsit? Cum nu-l are? Adineauri, ai spus chiar tu cu gura ta că e frumoasă. Da, dar are nasul lung și nu știe franțuzești. Și ce-ți pasă ție că nu știe franțuzești? Oricât, o logodnică trebuie să știe franțuzești. Dar de ce? De ce? Pentru că, mă rog, dacă nu știi, e cu totul altceva. Asta e bună. Un dobitoc spune o dobitocie și tu stai cu gura căscată să o prinzi. Fata e o frumusețe, auzi tu. O frumusețe cum nu mai găsești nicăieri. Da, la început mi-a plăcut și mie. Dacă ne-am auzit pe ceilalți, are nasul lung, l-am măsurat mai bine și am găsit și eu că are nasul puțin cam lung. Mare prost mai ești. Din adins au spus așa, ca să te dezguste. E o fată rară. Ai văzut ce ochi are? Da. Dacă n-ar fi decât ochii. Da. Ochii, ce să spun, parcă vorbesc, respiră. Dar nasul e de o albeață de alabastru. Da. Dar știi, nu așa orice soi de alabastru. Adu-ți-l aminte bine. Da, când mi-aduc aminte, parcă e în adevăr frumoasă. Da. Cum să nu fie frumoasă? Ascultă, acum fiindcă au plecat toți ăștia, hai să o găsim, să punem lucrurile la punct, să terminăm. Nu, asta nu fac. Și de ce, mă rog? Suntem mai mulți, ea trebuie să aleagă. Acum te apuca mila de ceilalți? Sau te tem de concurență? Vrei să-ți igonesc eu într-o clipă? Să te scapi de toți? Cum ai să faci? Mă privește, numai să-mi dai cuvântul că după asta nu mai dai înapoi. Ți-l dau, de ce să nu ți-l dau? Dacă ți-e așa de mult, uite, ți l-am dat. De ce m-aș ascunde? Vreau să mă însor. Dă mâna. Poftim. Așa, acum nu mai am nevoie de nimic. Să mergem. E seară. Agafia Tihonovna, gătită foc, așteaptă emoționată sosirea pretendenților. E însă prea devreme. Mai e o jumătate de ceas până la ora ceaiului. E foarte greu de ales. Dacă ar fi numai 1, să zic 2, dar 4. Nicanor Ivanovici n-ar fi rău, numai că e prea slăbănoc. Nici Ivan Cusmici nu e rău. Dacă stăm să judecăm, nici Jumară nu e rău, deși e nițel prea burtos. Oricum e un om impunător. Baltazar Baltazarovici are și el însușirile lui. Da, e greu să iei o hotărâre. Dacă deasupra abuzelor lui Nicanor Ivanovici am putea înfige nasul lui Ivan Cusmici, dacă am putea lua ceva din ținuta lui Baltazar Baltazarovici și să adăugăm la toate astea un piculeț din trupeșia lui Ivan Pavlovici, m-aș decide foarte ușor. Dar așa, cel mai cu minte lucru e să trag la sorți, să mă las în voia celui de sus. Care va ieși, îmi va fi soț. Scriu numele fiecăruia pe câte o bucățică de hârtie. Le fac ghemotoc. Așa. Ce-o fi să fie? Foarfecă. Gata. Îi am pe toți grămadă în fața mea. Nu-mi rămâne decât să îi bag în săculeț, să închid ochii și să trag. Întâmplă-se ce s-a întâmplat. Mi-e frică. Dar da Dumnezeu să iasă Nicanor Ivanovici. Nu, de ce el? Mai bine Ivan Cusmici. Adică de ce Ivan Cusmici? Parcă ceilalți sunt mai prejos decât el? Hai, care a ieșit, l-am luat. Vai, au ieșit toți. Cum îmi bate inima. Nu trebuie să fie decât unul singur. Încă o dată. Dacă aș putea să-l nimeresc pe Baltazar. Ce-mi veni? Vreau să zic Nicanor Ivanovici. Nu vreau. Să decidă soarta. Ia-l pe Ivan Cusmici, e mai bun ca toți. Vai. De ce ți-e frică? Nu te speria, eu sunt. Ascultă-mă ce spun. Ia-l pe Ivan Cusmici. Mi-e rușine, m-ați auzit. Ce cu asta? De mine să nu te rușinezi. Nu suntem rude? Nu-ți mai ascunde obrăjorii drăgălași. Fă cum te învăț eu, ia-l pe Ivan Cusmici. E o minune de bărbat, funcționar fără seamăn, un om cum nu se mai află. Dar poate că Nicanor Ivanovici, să zicem. Nu e și el un bărbat bine? Nu te supăra, dar e un 0 alături de Ivan Cusmici. De ce? Cum
Cum asta? Pentru că se vede cât de acolo. Ivan Cuzmici e un om care... Un om cum nu sunt doi. Dar Ivan Pavlovici? Ivan Pavlovici e surogat. Toți ceilalți sunt surogați. Da? Toți? Chiar toți? Judecă singură și compară. Ivan Cuzmici înseamnă ceva, e ceva. Da. Iar ceilalți, oricare din ei, Ivan Pavlovici, Nicanor Ivanovici, nu sunt absolut nimic. Da, poate că ai dreptate. Toți ceilalți sunt destul de modești. Modești? Crezi că sunt modești? Niște pricinași, niște zulbagii, asta sunt. Ți-ar plăcea să te vezi cotonogită chiar de-a doua zi după nuntă? Vai de mine, asta ar fi cea mai mare nenorocire ce s-ar putea întâmpla. Cred, nici nu se poate închipui ceva mai îngrozitor. Va să zic că mă sfătuiești să iau pe Ivan Cuzmici. Da, te sfătuiesc, firește, Ivan Cuzmici. Da. Nici nu mai încape vorbă. Bine. Mi se pare că treaba e făcută. Potcoliosin e într-o cafenea aici aproape, mă duc după el. Prin urmare, așa zici, Ivan Cuzmici fără niciun fel de discuție. Fără. Și pe ceilalți să refuz? Tot fără discuție. Dar cum să fac? Mi-e rușine. Ce rușine? Spune-le că ești prea tânără, că nu vrei încă să te măriți. Dar n-au să mă creadă. Au să mă întrebe cum și de ce și... Atunci, uite ce e, spune-le de-a dreptul. Cărați-vă de aici, dobitocilor. Cum o să le spun așa ceva? Mi-e teamă că o să se supere. Mare nenorocire. Dacă supărarea lor ți-ar putea pricinui vreun necaz, aș mai zice, dar așa, din moment ce n-ai să-i mai vezi... Vine cineva, cu siguranță că e unul din pretendenți. N-aș vrea să mă întâlnesc cu ei. Nu mai ai altă ieșire? Ba da, pe scăricica din dos. Tremur toată. Nimic, păstrează sângele rece. Adio. Mă duc să-l aduc pe Potcolios. Poftiți, poftiți. Am venit din adins ceva mai devreme, domnișoară, ca să putem vorbi liniștit numai noi doi. Da. Știți, nu-i așa, domnișoară, ce rang am. Sunt asesor de colegiu, prețuit de șefii mei și iubit de subalterni. Nu-mi lipsește decât un singur lucru, o tovarășă de viață. Bine, domnule. Tovarășa dorită, domnișoară, sunteți dumneavoastră. Vă rog să-mi spuneți pe față, da sau nu? Numai că eu sunt încă prea tânără. Nu sunt încă dispusă să mă marit. Dați-mi voie. Atunci de ce bate magalalele pețitoare? Poate că ați vrut să spuneți altceva. Vă rog, explicați-vă. Luai toți dracii. Nu poți găsi un minut să-ți pui treburile la cale. Mă scuzați, domnișoară, mi se pare că am venit prea devreme. Mi-a și luat-o unul înainte. Ivan Pavlovici, omagile mele. Înghițite-ar pământul cu omagile tale cu tot. Domnișoară, să aud. Da. Un singur cuvânt. Da sau nu? Poftiți. Iar sună careva. Domnișoară, probabil că sosirea mea mai înainte decât ar dicta o codul bunilor maniere. Da, dar văd că respectele mele. Freacă-te pe cap cu respectele tale. Dracu te-a trimis și pe tine. Vă rog, domnișoară, să luați o hotărâre. Eu sunt un om ocupat. Timpul meu e prețios. Da sau nu? Nu trebuie să... Nu știu singură ce mi iese din gură. Ba da, trebuie. Cum să nu trebuie? Poftim? Nu, nimic. Nu asta vreau să spun. Cărați-vă toți de aici, domnit! Vai, Doamne, ce-am zis? Cum adică să ne cărăm? Ce înseamnă vorbele astea? Vă poftesc să mă lămuriți ca să spuneți! Vă rog să spuneți! Ce mai fi și povestea asta? Mare Intră, omule, intră, de ce te-ai oprit? Treci tu înainte, să mai răsuflu un minut și să-mi prind supieul. Dar să nu te prind că o ștergi iar că... Nu șterg, nu plec nicăieri, ți-o jur. Tocmai acum ți-a ieșit supieul. Poftiți. Respectele mele, domnule. Ascultă-te, rog, nu e așa că fata Casii e cam slabă de minte? Poftim? Dar ce, s-a întâmplat ceva? Da, s-a întâmplat un fapt de neînchipuit. Așa, din chiar senin, a luat-o la fugă, stricând, vrea să mă bată. Dracu să mai înțeleagă ceva. Da, îi se întâmplă câteodată. E slabă de minte. Dumneata ești rudă cu ea? Rudă, se înțelege. Rudă, în ce grad? Dacă nu te supără că te întreb. Zău, dacă știu, prea bine nu știu. O mătușa mamei mele era ceva cu tatăl ei. Sau tatăl ei era nu știu ce cu mătușa mea. Și e mult timp de când dă semne de prosteală? Din pruncie, din cea mai fragedă pruncie. Ar fi fost mai bine să fie deșteaptă. Dar merge și proastă, dacă stă bine cu suplimentele. Cu zestrea, vreau să zic. N-are, domne, nici parachioară. Cum adică? Doar casa de piatră? Așa-i merge numele că e de piatră. Dacă știi dumneata cum a fost construită. Zidurile sunt de cărămidă numai așa, pe deasupra, să-ți ia ochii. Și înăuntru, moloz, așchi, talaș. Nu mai spune. Cum îți spun? Dumneata nu știi cum e ziua de azi. Îți ridici o casă, numai așa casă, ai pe ce să te împrumuți. Bine, dar casa nu e ipotecată. Cine ți-a spus? Este, cum să nu fie. Bancă dobânzile nu sunt plătite de 2 ani. Bine, dar mie hoașca asta de pețitoare mi-a spus nemernica, lepădătura, lasă. Da, dacă mă minte ăsta.
Trebuie să o supun pe babă la cel mai strict interogatoriu. Și dacă ce spune ăsta e adevărat, scotându din ea ca din putinei. Da, îngăduiți-mi la rândul meu să vă importunez cu o întrebare. Nefiind un cunoscător al limbii franceze, îmi vine foarte greu să-mi dau personal seama dacă o femeie o știe sau nu o știe. Vă rog, deci, să-mi spuneți, stăpâna casei știe franțuzește? Nici o singură vorbă. E cu putință. Vă dau garanție. Agafia Tihonovna a învățat la același pension cu nevasta mea. Profesorul de franceză o bătea la palmă cu linia. Închipuiți-vă că din prima clipă am avut acest presentiment că nu știe franceza. Franceza, ducă-se dracului. Dar ca a furisit asta de pețitoare să îndrăznească, auzi scorpia bătrână, auzi vrăjitoarea dracului. Și dacă aș ști cu ce vorbe mi-o lăuda, cum mi-o zugrăvea, casă de piatră, aripi pe temelie, zicea, linguri de argint, săni cu valtrap, nu-ți rămâne decât să te urci și să pleci la plimbare. Auzi dumneata cotoarba, pingeaua tocită, o să-mi cadă ea mie în labă. Uite-o! Vino, Hodorogo, fântână de păcate ce ești, fă-te goa! Cum e posibil să mă induci în eroare în modul acesta, Fiocla Ivanovna? Opiete să-ți primești pedeapsa criminală! Nu înțeleg nimic, mă zăpăci de tot. Casa are numai pe deasupra cărămizi și încolo molos și surcele, iar tu vorbeai de mansardă și câte și mai câte. Dar ce-am făcut-o eu? Și pe urmă e ipotecată. Înghițite ar sarsailă să te înghite vrăjitoarea frizită. frizită. Mă și insultă, în loc să mulțumească pentru câtă osteneală mi-am dat. Și mie mi-ai relatat, Fiocla Ivanovna, că domnișoara știe franțuzește. Știe, sufletelule, știe tot ce vrei și nemțește știe orice și manierele le știe pe toate, pe de rost. Nu, am impresia că știe numai rusește. Și ce rău vezi în asta? Dacă ar vorbi turcește ar fi mai rău pentru tine. N-ai pricepe boabă. Ia vino încoa, blestemato, vino mai aproape. Nu mă apropii, ai mână grea. Uite ce porumbițo. Să nu crezi că scapi așa de ieftin, te duc la poliție. Pe mine? Ai să vezi tu și spune-i din partea mea, tinerei persoane, eu o neisprăvită, vezi să nu uiți! Ia uite ce burtă verde, ce mai zbiară. Unde e așa de umflat, crede că e mare lucru de capul lui. Tu ești un neisprăvit, sopârlane, asta ești, sopârlane. Îți mărturisesc, draga mea, dacă aș fi fost informat că tânăra ființă a primit o educație atât de precară, nu i-aș fi trecut pragul casei niciodată. Asta e tot ce am avut de spus. Au mâncat ciuperci otrăvite, au băut peste măsură, să purice tot cu miroscopul. Hai de mine, învățătura asta prostească le-a luat mințile. Ce te scălămbăi așa? Ce te rânjești la mine? L-a apucat rău de tot, ce mai... Pețitoareu! Ce? Pețitoareu! Meșteră mare în arta însurătorii! Dar știi că sunt. Bine te mai pricep să n-oți firele! L-a apucat și-l ține, se vede că i-a sărit o Nu mai pot! Reșin! Mă lasă puterile! Mor! Plesnesc! Mă sfârșesc! Simt că dacă mă apucă iar râsul, îmi dau sufletul! Firea dumneavoastră veselă îmi place! Dumnezeule sfinte și mare, îndură-te de noi păcătoși! Și ce se închipuie hoașca asta? Hoașca asta bătrână? E în stare ea să însoare pe cineva? Pe când eu însor pe cine vreau. Vorbiți serios? Fără glumă, puteți să faceți căsătorii? Te cred, însor pe cine vrei cu cine vrei. Atunci însurați-mă pe mine cu anfitrioana acestei case. Pe dumneata? Da. De ce vrei dumneata să te însori? De ce? Asta, dacă îmi dați voie să remarc, este o întrebare foarte stranie. Parcă știi vreodată de ce te însori. Cred că ați auzit că n-are o parazestre, nu? De unde nu e, nici Dumnezeu nu cere. E destul de trist, se înțelege, dar cu o persoană atât de plăcută poți trăi și fără zestre. O încăpere mititică, un antreiaș micuț, un mic paravănaș sau o altă despărțitură, din ce-o fi. Dar ce ți-a plăcut atât de mult la ea? Ca să vorbesc deschis, mi-a plăcut că e cam plinuță. Sunt mare amator de femei trupeșe. Îi plac femeile grase și răscofălcit ca o pungă de tutun seacă. Nu! Dumneata nu trebuie să te însori în niciun caz. Și de ce, mă rog? Pentru că de-aia...
Uite-te numai cum te miști. Ce fel de omblet e ăsta? Între noi fie vorba labe de cocoș. De cocoș? Chiar așa, nu vezi ce mutră ai? Ce-ați vrut să spuneți în definitiv cu labele de cocoș? Foarte simplu, labe de cocoș. Am impresia că mergeți cam departe. Vorbesc așa fiindcă mi-am dat seama că am de-a face cu un om cu judecată. Altfel nu i-aș fi spus nimic. Am să te însor, îți promit. Da. Dar cu altă persoană. Nu vreau decât pe asta. Vreți să fiți binefăcătorul meu? Însurați-mă cu ea. Bine, fie. Da. Cu o singură condiție. Dumneata nu te mai amesteci. Nici nu te mai arăți în ochii fetii. Aranjez eu totul fără dumneata. Dați-mi voie, cum aranjați fără mine? Mi se pare că va trebui să mă arăt și eu în cele din urmă. Nu trebuie deloc. Dumneata du-te acasă și așteaptă. Până de seară totul e gata. Ar fi foarte bine. Dar nu aveți nevoie de o situație a funcțiunilor mele? Vreun certificat ar putea să o intereseze pe fată. V-aș putea aduce totul într-un minut. N-am nevoie de nimic, du-te acasă. De seară vei avea noutăți. Te anunț la timp. Hai, du-te. Așa. Să mă ia dracu dacă mișc un deget. Dar de ce nu fi venind deodată potcolios? Nu miroasea bine. Au plecat toți? Plecat. Nimeni. Dacă ai ști ce tremur m-a apucat, niciodată nu mi s-a întâmplat așa ceva. Jumară ăsta e o spaimă. Tot mi-e frică să nu se întoarcă. Nu se mai întoarce pentru nimic în lume. Pun capul pe tocător dacă vreunul din cei doi mai dă cu nasul pe aici. Dar al treilea? Care al treilea? Baltazar Baltazarovici. Eu mor de curiozitate să aud ce spune despre mine bobocelul de trandafir. Baltazar Baltazarovici. De ăsta nici să nu mai vorbim. Cum? Nu înțelegeam la cine te gândești. Un nătâng, un nătărău, un bobălțat. Nu mai pricep nimic de mine vorbești. Așa când îl vezi faci o impresie bună. Bețiv. Să mă bată Dumnezeu dacă înțeleg. Bețiv? Se poate? Știi bine? Iată-mi cuvântul, o lichea patentată. Te rog, scutește-mă. S-a strecurat ăsta aici. Să vorbești despre mine admit, dar nu în felul ăsta. Caută-ți alt mușteriu, pe mine lasă-mă, n-am nevoie. Agafia Tihonovna, uite-te la el, abia se ține pe picioare. Așa umblă de dimineața până seara pe două cărări. Trimite-l și pe ăsta la plimbare să terminăm. Și potcolios în care nu mai vine. Ce om, ce ticălos. Mă duc după el. Mi-a făgăduit să mă înalțe în ochii ei și când colo m-a dat la fund. Ciudat om. Domnișoară, vă rog să nu credeți absolut nimic. Mă iertați, nu mă simt bine. Mă doare capul. Domnișoară, găsiți la mine ceva care nu vă e pe plac? De bucățica asta de chelie vă rog să nu țineți seama. M-am ales cu ea în urma unor fierbințeli. Părul o să-mi crească la loc curând. Cu chelie sau fără chelie îmi sunteți absolut indiferent. Domnișoară, nu știți ce bine îmi stă fracul negru, mă deschide la obraz. Aveți mare noroc, adio. Vă rog, domnișoară, vă rog, spuneți-mi pricina, motivul, cauza. Poftim. S-a dus. Ce întâmplare nemaipomenită. Și așa am pățit de 17 ori. Și cam tot așa de fiecare dată. La început s-ar părea că merge ca pe roate. Și când să zic Doamne ajută, tronc sunt respins. Dar de asta e păcat. Zău, e păcat. Păcat. Jevachin. Bine că nu ne-a văzut. Ai observat ce trase era la față? I-a căzut nasul. Și adică să-l fi gonit și pe el ca pe ceilalți? Cu surle și cu tobe. Nu-mi vine să cred că a spus ea cu gurița ei că mă vrea numai pe mine. Că te vrea? Ce să te vrea? E moartă după tine, îndrăgostită. Ți-a dat tot felul de nume drăgălașe. E literalmente peșeratic, clocotește de dragoste. Ce vorbe frumoase născocesc femeile când vor ele. Muțunache, țuțurică, scârnăvie, tâmpițel. Da, dar acum să lăsăm astea, să ne punem pe treabă. Vorbește cu ea, deschide sufletul dintr-o dată și cere-i mână. Dintr-o dată, chiar așa? Așa, dintr-o dată. Uite că vine. Ți l-am adus, domnișoară. Da? El e pacientul. N-a fost pe lume om mai îndrăgostit. Să mă ierte Dumnezeu, dar n-aș dori niciunui dușman să pățească așa ceva. Mai încet, frate dragă, așa e bine, e bine. Agafia Tihonovna, fi dumneata mai îndrăsneață, că el e grozav de timid. Ridică din sprâncene, ori lasă ochii în jos, să-l zăpăcești pe nemernicul ăsta. Sau și mai bine, știi, dezgolește-ți umărul. Acum vă las singuri între patru ochi. Eu mă duc să trag o raită prin sufragerie și să dau porunci bucătarului. Cred că vinurile au și sosit. La revedere! La revedere! La revedere! Curaj, potcolios, curaj! Luați loc, vă rog. Da. Vă place să ieșiți la plimbare, domnișoară? Ce plimbare? Unde? La țară, vara. E foarte plăcut să te plimbi cu barca. Da, domnule. Și noi ne plimbăm uneori cu prieteni. Cum o să fie vara asta, nu se știe. Ar fi bine să fie frumos. Da. Care este flora dumneavoastră preferată, domnișoară? Care miroase mai tare.
garoafa. Cucoanelor le stă bine o floare. Da, e ceva plăcut. În ce biserică ați fost duminica trecută la slujbă? La Biserica Înălțării. Ah. Și cu o duminică mai înainte am fost la Maica Domnului din Kazan. Aha, da. Ne apropiem de procesiunea Sfintei Caterina. Da, e peste o lună, mi se pare. Chiar ceva mai puțin. Da, cred că o să fie o sărbătoare veselă. Azi suntem în 8, 9, 11, 16, peste 22 de zile. Adevărat? Așa de curând? Și încă ziua de azi nici n-am pus-o la socoteală. Ce curajos e poporul rus! Cum adică? Să luăm de pildă lucrătorii. Îi vezi cum lucrează la înălțimea mețitoare. Am trecut azi pe lângă o casă la care un zidar lucra la temcuială și nu era frică deloc. Da? Unde? Pe drumul pe care îl fac în fiecare zi când mă duc la birou. Eu știți, în fiecare zi mă duc la minister. A, da. Rămâneți cu bine. Plecați? Da. Mă scuzați dacă v-am plictisit cumva. Vai de mine, se poate? Dimpotrivă, trebuie să vă mulțumesc pentru convorbirea asta atât de plăcută. Mi-a fost teamă să nu vă fi plictisit. Nu, niciun caz. Atunci, dacă este așa, o să-mi îngăduiți să mai vin într-una din serile astea. O să facă multă plăcere. Un om de vază. E foarte greu să nu-l iubești. Da, avea dreptate prietenul lui. Îmi pare rău doar că a plecat așa de repede. E o bucurie să stai de vorbă cu el. Și ce e mai frumos, e mai cu seamă că nu vorbește numai așa ca să nu spuie nimic. Ce om minunat! Mă duc să-i povestesc și mărtușetii. Intre, omule, intre. Pentru ce voiai să te duci acasă? Ce nerozie. Dar pentru ce era să mai stau? I-am spus tot ce era de spus. Va să zic că ți-ai deschis inima. Nu, e singurul lucru pe care nu l-am făcut. Asta e bună. Cum? De ce nu l-ai făcut? Cum vrei tu să-i spun așa netam nesam? Domnișoară, dă-mi voie să mă însor cu dumneata. Atunci despre ce dracu ați vorbit o jumătate de oră? Despre toate câte puțin. Și trebuie să-ți mărturisesc că am rămas încântat. Ne-am trecut timpul în mod agreabil. Bine, omule, dar nu te gândești, peste o oră trebuie să te duci să te cununi. Ce ai nebunit? Să mă cunun chiar azi? Mi-ai dat ori nu mi-ai dat cuvântul că imediat ce vor fi luați la goană ceilalți pretendenți, tu vei fi gata să te însori fără altă tocmeală? Cuvântul nu mi-l iau înapoi, dar nu pot să o fac chiar acum. Am nevoie cel puțin de o lună să mă dezmeticez. O lună? Da, o lună. Bine, mă, cap de lemn, nu înțelegi că am și comandat bucătarului masa? Te rog, Ivan Cuzmici, nu te încăpățâna, însoară-te imediat. Fie-ți milă de mine, frățioare, cum să mă însori imediat? Ivan Cuzmici, te implor, dacă nu vrei să o faci pentru tine, fă măcar pentru mine. Nu pot, îți spun că nu pot. Poți, dragul meu, ce nu poți tu? Te rog, prietene, nu mai facem mofturi. Zău, nu-mi vine, pricep. Peste mână, mie... Ce știi tu? Gândește-te, ești un om simțit, ce dracu. Nu spun asta ca să te măgulesc, nici fiindcă ești șef de birou, ci numai așa, fiindcă te iubesc. Țin la tine. Te-ai luptat destul, ai rezistat destul. Hotărăște-te. Da, dragă, dacă aș putea, cu plăcere, dar nu... Ivan Cuzmici, iubitule, drăguțule, ce vrei, să scad la picioare, să stau în genunchi în fața ta? De ce în genunchi? Poftim, uite-mă în genunchi, te implor. N-am să uit niciodată serviciul pe care mi-l faci. Nu te încăpățâna, iubitule, sufletul meu. Nu pot, frate, crede-mă că nu pot. Porcule! Înjură-mă cât vrei. Tâmpitule! De când sunt n-am văzut un bou mai mare. Supără-te. Uite pentru cine m-am zbătut. Pentru cine mi-am dat atâta osteneală. Numai pentru binele tău, bivole. Ce-am eu din asta? Câștig ceva? Las totul baltă și te dau dracului. Da, mă, n-ai decât. Hai să te duci de râpă, te nenorocești. Singur fără mine o să ajungi rău de tot. Și te doare pe tine. Mă, cap sec ce ești. Tu nu vezi că numai pentru tine mă frământ? Nu te frământa. Așa, atunci du-te dracului. Mă duc. Du-te, op cobrânzei. Am plecat. Pleacă, du-te. De ți-ai rupe un picior măcar. Nu mi-ar părea rău. Ești o cârpă, nu un funcționar. Uite, în jur că de azi înainte nu te mai cunosc. Nu! Să nu mai apare în fața ochilor! N-am să mai apar. Du-te la bunul tău prieten, la dracu să te ia! Idiotule! Plăvane! Auzi, dacă s-a mai pomenit un asemenea om, și la urma urmei eu ce cusuram? Nu, spuneți dumneavoastră. Vă iau martori, vă fac judecători. De ce strig? De ce mă zbat? De ce îmi spar pieptul și îmi rup beregata? Ce mi-e ăsta mie? Nici măcar rudă. Și ce sunt eu lui? Doică? Mătușe sa? Soacră sa? Moașă sa? Ce canalie, ce cap sec, ce pumn ai meritat, ce ghionți ți-aș mai trage în nas, în urechi, peste gură, peste bot, peste dinți, peste tot. Și ce într-adevăr jignitor e că a plecat și nu-i pasă nimic. Mai și râdea. Se duce acum acasă, se întinde pe divan și trage din ulea. Ce creatură nesuferită. Mă duc după el și îl aduc cu sila nemernicul. Nu-l las eu să scape, îl aduc eu înapoi. Am
căzni cu tot din adinsul să mut gândul de la el. Dar tot ce am încercat, să depă în lână, să lucrez la săculeț, Ivan Cusmici mi-a părea mereu printre degete. Iată, în sfârșit, o schimbare în viața mea. Mă trec fiori. Adio, viață de fată. Atâția ani am dus-o așa liniștită. Trăiam potolit, în tihnă. Și acum trebuie să mă mărit. Câte griji o să-mi cadă pe cap. Copii, băieți burdalnici și fetițe mici, care o să crească și o să trebuie să le mărit. Măcar dacă aș găsi să le mărit ca lumea. Nu cu cine știe ce bețivi sau cartofori, gata să joace pe o carte tot, până și haina de pe ei. Nu mi-a fost dat să-mi trăiesc tinerețea de fată și n-am decât 27 de ani. Dar de ce-o fi întârziind atâta Ivan Cusmici? Hai, intră! Domnișoară, am venit să vă aduc la cunoștință un lucru de nimic, dar aș vrea să știu mai întâi dacă nu o să vi se pare ciudat. Ce anume? Nu, domnișoară, vă rog întâi să-mi spuneți dacă nu o să vi se pare ciudat. Dacă nu știu despre ce este vorba... Vă rog totuși să recunoașteți că sunt sigur că ce vreau să vă spun o să vi se pare ciudat. Dați-mi voie, de ce să mi se pare ciudat? De la dumneavoastră e plăcut să asculți orice. Dar ceva în felul acesta n-ați mai auzit până acum. Uitați despre ce este vorba. Totuși, ar fi mult mai potrivit să vă spun altă dată ce am de spus. Ce anume? E că aș vrea, mărturisesc că, să vă aduc la cunoștință că totuși mă îndoiesc că... Doamne, ce om e și ăsta? Ăsta nu e om, e un papuc de muiere tocit, o caricatură de om, o strâmbătură, o pocitanie. Pentru ce vă îndoiți? Am un fel de teamă. Ce prostie, Doamne, ce prostie! Domnișoară, omul își cere mâna, asta vrea să spui, că nu poate trăi fără dumneata și întreabă dacă te învoi să-l faci fericit. Ce te-a găsit? Spune, domnișoară, primi să-l faci fericit pe acest muritor? Nu îndrăznesc să mă închipui că eu aș putea să fac fericirea cuiva, dar de primit primesc. Foarte bine, bravo, asta trebuia să faceți de multă vreme. Dați mâinile încoace. Un moment. Așa, bun sim la căsătoria voastră. O blagoslovesc și o aprob. Căsnicia e un lucru mare. N-am timp acum, vă explic eu cu altă ocazie. Haide, Ivan Cusmici, sărută-ți logodnica, acum poți să o faci și chiar ești dator. Nu fi turburată, domnișoară, așa-i dat să fie. Trebuie să te sărute. Nu, domnișoară, nu. Dați-mi voi. Ce mână frumoasă! De ce ai o mână atât de frumoasă, domnișoară? Vreau să facem cununia chiar acum, domnișoară. Acum. Nu vreau să știu de nimic. Vreau să se facă nunta acum pe loc. Bravo, foarte bine, foarte bine. Ești un om mare. Mărturisesc că întotdeauna am crezut în tine. Am pus mari speranțe în tine. Acum, dumneata, domnișoară, dă-i zor cu îmbrăcatul. Eu am și trimis să vie trăsura și nuntașii. Invitații au trecut direct la biserică. Rochia de mireasă, am văzut-o, e gata. Adevărat, e gata de mult. M-am prea pentru. Așa, hai. Frate dragă, îți mulțumesc pentru serviciul pe care mi l-ai făcut. Un tată și n-ar fi făcut pentru mine ce ai făcut tu. N-ai de ce să mulțumești atât. Bucurie pentru mine. Vino să te îmbrățișez. Să fii fericit. Mulțumesc. În belșug. Mulțumesc. Și bucurie. Și să aveți urmași cu nemiluită. Îți mulțumesc, frate dragă. Abia acum încep să văd ce e viața. O lume nouă și necunoscută mi se deschide înaintea ochilor. Totul se mișcă, trăiește, respiră, devine azuriu, ușor. Sunt încântat, îmi pare bine. Mă duc să văd ce e cu masa și mă întorc. Pentru orice întâmplare, cred că e mai cuminte să-i ascund pălăria. Ce eram eu la drept vorbind până în prezent? Înțelegeam eu senzul vieții? Câtuși de puțin. Trăiam, îmi tăram zilele. Mă duceam la birou, mâncam, dormeam. Pe scurt, o ființă josnică, cea mai josnică și mai de rând. Abia din această clipă încep să-mi dau seama cât sunt de încuiați la cap cei care nu se însoară. Dacă aș fi împărat în vreun colț de lume, aș da poruncă să se însoare toți supușii mei. N-aș îngădui să existe în împărăția mea nici urmă de burlac. Când mă gândesc în adevăr, peste câteva minute o să fiu un om însurat, să mușc din fericirea asta, o fericire cum nu trăiești decât în basme. Și cu toate astea, dacă stau și mă gândesc, mă cuprinde spaima. Pentru tot restul zilelor tale să-ți legi viața de cineva și gata, nici scuze, nici părere de rău, totul încheiat. Acum e și prea târziu să mai dau înapoi. Peste un minut ne pune pe cap cununiile. Nu mai e chip să scapi. Trăsura așteaptă, totul e pregătit. Adică să nu mai fie chiar niciun mijloc de scăpare, nimic, nu mai e niciunul. Pe dincolo, pe la uși, peste tot sunt oameni care o să mă întrebe unde mă duc. E imposibil.
Uite, fereastră deschisă. Dacă m-aș folosi de ea. Nu, e imposibil. Ce o să se zică? În primul rând n-ar fi cuvincios. Și e prea înaltă. Ia să văd. Nu e așa de înaltă. Dar unde mi-e pălăria? Fără pălărie nu pot să fac nimic. Nu stă frumos. Ce? Nu poți să ieși fără pălărie. Dacă aș încerca, să încerc ori nu. Încerc. Doamne ajută! Aole, era înalt, al dracului. Ei, Birjar! Fără pălărie! Asta e totul, Semionov. 10 copii. Fără 10 copii nu se poate. Dă-i drumul! Dă-i bice! Nu știu ce se petrece cu mine. Iar mi-e rușine. Și tremur toată. Dacă aș ști că nu e el aici, o clipă măcar. Să fi ieșit măcar un minut. Dar unde-o fi? Nu e nimeni. Unde-o fi intrat? Fiocla, unde s-a dus Ivan Cuzmici? Acolo e! Unde? Era aici în odaie. Aici vezi și tu că nu e. Dar nici de ieșit n-a ieșit. Am stat tot timpul în antrenament. Atunci unde poate să fie? Nu știu. Să fie și pe scăricica din dos? Sau poate fi în cameră la Arina Pantelei Monovna? Ce este? Ce e? Ivan Cuzmici nu e la dumneata? Nu, aici trebuie să fie. La mine n-a intrat. Și nu e nici în antreu. Eu am stat tot timpul acolo. Dar nu e nici aici, vezi și dumneata. Ce s-a întâmplat? Nu e Ivan Cuzmici. Cum adică a plecat? Nu, nici n-a plecat. Cum nici plecat, nici aici? Pe unde era să treacă? Nu-mi intră în cap. Eu nu m-am mișcat din antreu. Și nici pe scărița mică n-a putut să treacă. Ce dracu, fără să iasă de aici, cum era să dispară? S-o fi ascuns undeva. Ivan Cuzmici, unde ești? Nu mai face pe nebunul. N-auzi, termină, ieși în ascunzătoare. Ce sunt glumele astea prostești? E timpul să mergem la biserică. Nu mai înțeleg nimic. Nu, n-a putut pleca, n-a avut pe unde, e aici. Părăria lui era în treu, eu am pus-o din adins. Să o întrebăm și pe Duniașca. Ea a stat tot timpul la poartă. Poate să știe ea. Duniașca? Duniașca! Unde e Ivan Cuzmici? Nu l-ai văzut? Ba da, l-am văzut. Domnul a sărit pe fereastră. Pe fereastră? Da! Și după ce a sărit, a luat o trăsură și a plecat. E adevărat ce spui? Minți, asta nu se poate. Să mă bată Dumnezeu, a sărit. L-a văzut și negustorul de peste drum. S-a tocmit cu birjarul 10 copeici și a plecat. Ia ascultă, tătucă. Ți-ai făcut de joacă cu noi. Ai vrut să ne faci de râsul lumii. Am aproape 60 de ani și până acum n-am pățit asemenea ocară. Să faci rușine asta unei fete. Eu, femei de la țară, și m-aș fi purtat așa. Iar tu zici că ești nobil. Toată noblețea voastră nu folosește pe cum se vede decât să vă ducă la mărșării și la potlogării. Rușine să-ți fie. Hai, Agafia! Hai, Agafia! Ia te uită cine se pricepe să mitocosească o însurătoare fără pețitoare. Mă rog, eu adusesem niște prentedenți, ca vai de ei, niște sărăci, sau cum vrei să le mai spui. Dar prentedenți care să fugă pe fereastră, să-mi fie cu iertăciune, așa ceva n-am. Baza, Coni, parcă de asta e vorba. Mă duc și-l aduc înapoi. Da, vezi să nu-l aduci. Te pricep să faci însurătoare, ai? Să fi fugit pe ușe, cel puțin asta s-a mai văzut, dar un logodnic care să sară pe fereastră, asta ce să spui? Felicitările mele! Auzi? Felicitările mele! Ați ascultat Însurătoare de Nicolae Vasilievici Gogol. Traducere și adaptare radiofonică de Sică Alexandrescu. Distribuția a fost următoarea: Ivan Cuzmici Podgoliosin, Costache Antoniu, artist al poporului; Stepan Constantin Stănescu; Fiocla Ivanovna Silvia Dumitrescu Timică, artistă emerită; Ilia Fomici Cocicariov, Marcel Angelescu, artist al poporului; Agafia Tihonovna Eugenia Popovici, artistă emerită; Arina Pantelimonovna Natasha Alexandra, artistă emerită; Ivan Pavlovici Jumară, Dem Rădulescu; Nicanor Ivanici Anuchkin, Grigore Vasiliu Birlic, artist al poporului; Baltazar Baltazarovici Jevachin, Mihai Fotino; Starikov Nicolae Bălănescu; Birjarul Armand Stambuliu; un trecător Puiu Mirea;
Crainicul Cosma Brașoveanu. Regia artistică Sică Alexandrescu, artist al poporului.